multimilionarul Nic Rădoi, un mare patriot român din Los Angeles, dragi prieteni. Bună seara la noi, bună ziua la voi! Bună seara românilor, bună seara Luis! Suntem în direct cu un celebru avocat, Tonel Pop, poate îl știi de la televiziunile românești, s-a ocupat de cele mai importante cazuri din România, și cu Adriana Bagmuțeanu. Și vroiam să ne spui și tu, apropo de COVID și de felul în care sunt oamenii tratați în România. Iată, discutam de prietenul Adrianei, care a fost luat pe sus și dus într-un centru de carantină unde nu poate să facă nimic. E prizonier acolo, cu dubă, cu gratii și așa mai departe. Ce se întâmplă la tine în Statele Unite? Că și pe acolo, la Minneapolis, sunt lupte grele. Eu ce pot să zic, Luis, este pentru că eu m-am mutat în țara asta, care întotdeauna cred că am considerat-o cea mai binecuvântată țară din globul pământesc, America, adică vorbim de libertate și vorbim de freedom, pe care eu normal am plecat din România în 1980 pe timpul lui Ceaușescu, pe timpul comuniștilor, unde era foarte greu să pleci din țară, dar noi am avut un noroc fenomenal, pentru că Ceaușescu și tot guvernul ăla de comuniști nu i-a plăcut de taică-miu, care era un om politic, un om pe care a luptat pentru drepturile omului, și ne-au expulzat din țară. Am vreo 40 de ani în America de când am ajuns aici și întotdeauna m-am bucurat de libertatea și dreptul omului, pe care după 40 de ani se vede că libertatea și dreptul omului și freedom-ul pe care l-am avut s-a luat și nouă în America. Și asta este ceva pe care ar fi fost greu vreodată să cred că în America au ajuns globaliștii ăștia, care normal au meeting în fiecare an și au pus totul și au oprit totul pentru un virus pe care este doar un virus, care noi am avut și știm bine virusuri și în anii trecuți, ani în urmă, pe care nimeni n-a oprit nimic. Și dacă stai și te gândești la tot ce se întâmplă și în familiile noastre, dacă stai și te gândești, avem oameni dragi care mor, nu? Care, cred că sfatul nostru la oricine se întâmplă un caz de genul ăsta în familie, care este? Să zicem, trebuie să mergem înainte cu viața. Nu putem să ne oprim. Dar cineva ne-a oprit. Ok, lumea moare, e un virus, dar virusul ăsta normal nu este un virus pe care să te temi de el. Spitalele au fost pline tot timpul de bolnavi, dar sistemul lor de a lua testul ăsta de virus, pe care dacă eu tușesc un pic am coronavirus, toată lumea moare de coronavirus, sigur că este un plan făcut de globaliști ăștia, care Dr. Fauci și Bill Gates și toți ăștia care sunt involvați în meeting-ul ăsta pe care îl au anual, și planul lor care a fost ca să oprească toate business-urile, asta a fost distrugerea cea mai mare aici în America. Pentru că dacă stai și te gândești, oamenii muncesc mulți ani ca să poată să-și deschidă un business, ca să poată să aibă o afacere. Când ajungi să ai o afacere și vine cineva și zice nu mai poți lucra, nu mai poți continua afacerea, sigur că te distruge. Și vă garantez eu că sunt mai mulți morți de depres, de sinucideri. Oamenii, uite, eu primesc mesaje zilnic din România, care n-am văzut atâtea mesaje în viața mea, că mor de foame și să-i ajut. Și dăm măcar $50, zice că nu am ce să mai mănânc. De ce oare? Pentru că nu mai a oprit lumea din muncă, oamenii și-au pierdut joburile, oamenii și-au pierdut afacerile. În America au încercat unii oameni să deschidă business-ul pentru că aveau familie, aveau obligații și au fost arestați unii. Deci asta vreau să vorbesc, de libertatea pe care eu am venit aici în America, și pentru freedom-ul care a fost, ca eu să văd după 40 de ani de America, că eu am 40 de ani de când sunt aici, și să văd lucrurile astea ce se întâmplă, n-aș fi crezut. Nu vreau să vorbesc fără să mă opresc, deci mai vă las și pe voi să puneți întrebări, dar da, eu sunt foarte împotriva lucrurilor astea care s-au creat și damage-ul ăsta care s-a făcut
Mă gândesc la mine, de exemplu, când am venit în America, am lucrat 13 ani ca să mă strâng niște bani și să deschid un business, să deschid o afacere a mea, că de-aia am venit în țara asta, nu să lucrez pentru alții. Și ce-ar fi fost, după 13 ani, după o muncă așa puternică și zi și noapte, să vină o pandemie și să zic că închide business-ul, adică mă gândesc câtă lume în ziua de astăzi a muncit ani de zile să deschidă o afacere și a venit cineva și a zis opriți, nu aveți voie să mai lucrați. Toate chestiile astea pe care ei au făcut și la noi aici e vorba de democrați, că democrații sunt problema lumii care normal ar vrea să ne creeze niște roboți. Dacă stai și te gândești pe timpul lui Ceaușescu, comuniștii ce au făcut? Au controlat lumea. Deci lumea asculta doar de un președinte și whatever ce zicea el, mulți erau și ateiști, era și îndruma lumea pe un sistem comunist. Ce credeți că face în ziua de astăzi și unde vor să ajungă? Vreau să ajungă la o tehnologie mai ridicată, să ne transforme în niște roboți, să ne transforme în ceva care să ne controleze. Așa cum comuniștii au controlat România, așa încearcă democrația aici în America să controleze și să ne creeze niște roboți pe care facem stânga și dreapta ce vor ei. Sigur că ei se luptă, sigur că ei au oprit business-urile ca lumea să cadă, ca lumea să sufere, ca lumea să moară mai mulți, pentru că morții nu sunt de coronavirus. Eu am avut prieteni care au stat acasă și în 2 săptămâni au fost ok. Adică coronavirus, nu moare nimeni de coronavirus. Poate dintr-o 1000 de oameni în România au murit vreo 50 de coronavirus. Dar sunt care depresii și toate astea, ei toți îi bagă la coronavirus ca să poată să țină business-urile închise, ca să poată să nu meargă afacerile, ca lumea să ajungă într-un mediu pe care ei vor. Rezultatele le vom vedea mai târziu. Eu ce văd aici în America e foarte grav. Sunt acum, de exemplu, în Vegas și vă spun Vreau să adauge, Tonel, ceva în legătură cu banii și să te întrebăm și pe tine dacă ai informații în legătură cu treaba asta. Că să dau mulți bani spitalelor pentru morții ăștia și chiar familiilor. Spitalelor, medicilor, asistenților, corpurile medicale, în momentul în care ei au o declarație și declară că au avut de-a face cu persoane care, prin muncă, cu persoane care au avut coronavirus, în momentul ăla primesc foarte mulți bani, spitalul, personalul, și atunci toți încearcă să aibă cât mai multe cazuri pentru a fi într-adevăr recompensați. De asemenea, victimele, dacă victima a murit de coronavirus, urmașii lui și așa mai departe primesc niște bani. Dacă a murit de ficat, nu primește nimic. Corect. Și e o întreagă poveste. Cred că fiecare din noi avem cazuri care s-au întâmplat în jurul nostru, care astea le crede mult mai mult ca media, care media de multe ori minte. Adevărul este că la mine chiar s-a întâmplat, cineva a mers la spital și pentru altă boală, pentru altă problemă și a zis ca să te primesc aici trebuie să însemnezi că ai coronavirus și atunci te primim și îți rezolvăm problema ta. Pentru că asta este sistemul lor de a face, ca să primească bani. La voi în România e o mare problemă. Am auzit că s-a dat 46 de milioane pentru a da măști oamenilor care nu au măști. 46 de milioane. Pe cine bagă banii ăștia în buzunar? Hai să vorbim serios, nu se dă nimeni. Și mai este o problemă, domnule Nic. La noi, în momentul în care ai coronavirus, nu te mai tratează de altceva. Adică te bagă pe coronavirus, poți să ai cancer, poți să ai boli foarte grave, să întrerup operațiile, să întrerup procedurile medicale și te tratează de coronavirus. Bine, cu apă și săpun. Da. Adriana Baguțeanu, ce ar mai fi de spus în finalul intervenției tale? Dacă vrei să completezi cu ceva ce a spus Nic. Felicitări, uite, un român care a reușit în străinătate, domnul Nic Rădoi, și cred că și dânsului s-au oprit afacerile în perioada asta, nu funcționează în parametri. Evident, îți dai seama ce pierdere la toată lumea, dar ia gândiți-vă, deci nu cazul lui Nicos, cazul oricărui cetățean ridicat de acasă cu mascații, înfricoșat, care putea să facă un atac de inimă și să moară în spital, da? Sau la centru de carantină. Ce s-ar fi spus? Că a murit de COVID? În condițiile în care
la început n-au dorit deloc să-l testeze, au refuzat testarea. Am insistat eu, am dat nu știu câte telefoane, mă rog de ei să-i facă test. După multe insistențe i-au făcut acest test. Stau și mă gândesc ce s-ar fi Și a întâmplat ieșit dacă... negativ la test și el e încă în sechestru. Și pus Dacă să-și el ar fi plătească pus și că e mâncarea. bolnav, că a murit de COVID. Dar Eu așa toate chestiile presupun. astea pe care se fac și lumea, adică îi pune toți că au murit de COVID și Da. asta este pentru că ei au nevoie să poată Da, a murit de țină COVID. business-urile Cam asta închise, că este altfel ideea. nu reușesc. Da, stați, vorbiți pe rând. Ce vrei să spui, Nic? Eu ce am vrut să zic este, pentru că știu și eu un alt caz care a avut cineva accident care n-avea nimic de a face cu coronavirus, dar l-au băgat persoanele astea două, care au fost doi tineri, erau că au murit de coronavirus, pentru că asta este cel mai important, de a ține business-urile, de a crește numărul și de a distruge oamenii. Credeți-mă că și milionarii poate să ajungă la zero. Știți cine rezistă în ziua de astăzi? Bilionarii, care poate să piardă și 100 de milioane, cum e Bill Gates și toți globaliștii ăștia pe care au și conduc normal lumea. Nu credeți că Trump este președintele care creează probleme în America. Nu. Sunt democrații, sunt globaliștii care normal toți sunt niște democrați, niște comuniști pe care vreau să ne pună pe toți jos, și să fie și ei să conducă globul, pentru că deja conduc globul. Hai să fim serioși, să nu exagerăm lucrurile. Nimic nu make sense. Adică de ce nu au putut să facă niște lucruri în așa fel ca business-urile să meargă, lumea să nu intre în depresie, lumea să nu se sinucidă, pentru că ei nu vorbesc de chestiile astea. Sunt zeci de mii de oameni care mor în ziua de astăzi din cauza ce se întâmplă și că ne-au oprit afacerile. Și dacă la mine acasă, uite aici în America, chem toți muncitorii mei, 100 de muncitori chem, nu mă oprește nimeni, dar la lucru eu nu pot să merg cu ei, că zice că n-ai cum să lucrezi, trebuie să ai distanță. Eu merg la restaurant cu familia mea, suntem 8 persoane într-un SUV, acolo zice, n-ai voie să stai pe scaune toți. Păi dar nu ne vezi în grup? Totul nu make sense, nimic doesn't make sense. Lumea stă unii lângă alții în grupuri, de exemplu în Orange County, e mare problemă, dacă vă uitați pe internet puteți vedea, n-au voie să meargă la beach, n-au voie să facă plajă, dar oamenii stau unii lângă alții, poliția stă și se uită la ei, dar dincolo ei n-au voie să meargă, nu make sense. Business-urile nu se deschid că suntem prea apropiați. Bisericile, în loc să fie deschise, ei deschid liquor stores, deschid abortions, toate chestiile astea care democrații le place, sunt toate deschise. Home Depot, Costco, unde oamenii stau unii lângă alții, dar business-urile n-ai voie să le deschizi, bisericile n-au voie să fie deschise și așa mai departe. Deci gândiți-vă că lucrurile sunt plănuite, toate sunt plănuite. Tot ce se întâmplă în ziua de asta este plănuit. Și eu asta cred și părerea mea, nu trebuie să creadă toată lumea ce cred eu. Dar eu văd și veți vedea mai târziu că lucrurile așa sunt. Cineva vrea să ne creeze mâine, poimâine niște roboți care să facem stânga și dreapta cum vreau ei. Da. Pe mine vă rog să mă scuzați. Mulțumesc, Luis, pentru invitație. Vă salut. Da. Mulțumesc domnului Tonel și Pop. noi, Adriana, pentru prezența ta în această seară aici. Hai să îl sunăm pe Dorin Lazar Maior, pentru că el avea să ne spună ceva extrem de interesant. Intră și el prin Skype. Imediat, Nic, până când intră Dorin Lazar Maior, nu știu dacă îl știi, a fost deputat PSD în Parlamentul României, a executat o pedeapsă de câțiva ani bunișori, vreo 4-5 ani a stat în pușcărie pentru un pseudo-dosar, dosar pe care îl știu foarte bine și care era un fake ordinar. Ieri, Curtea de Apel Alba Iulia a decis că toate înregistrările din acest dosar sunt absolut ilegale. Dar după ce omul deja și-a făcut pedeapsa și a și fost eliberat. Asta se întâmplă în România astăzi, oameni buni, iar la tine, în Statele Unite, am văzut astăzi imagini pe care nu credeam că le mai pot vedea în America, eu credeam că sunt în filme. Tot ce s-a întâmplat acolo la Minneapolis, cum comentezi? Vorbim de persoana care a fost bătută de polițiști și a murit? Da, și după aceea protestele și toată nebunia aia.
Da, dar dacă stai și te gândești, lui, și la chestia asta, l-au învinovat pe Donald Trump. Deci orice problemă se întâmplă în America e Donald Trump. Ca și când el ar fi fost omul care a încurajat poliția. Și dacă am auzit niște news-uri pe care deci pur și simplu nu cred că se întâmplă ceva. Oamenii mor în America din cauza lui Donald Trump, totul este din cauza lui Donald Trump, pentru că ei niciodată nu au dorit acest președinte să fie și să conducă America. Și da, știu ce s-a întâmplat, poliția, eu sunt foarte de acord cu poliția că a greșit, merită să fie băgați în pușcărie pentru faptul ăsta și chiar nu s-a procedat bine. Asta e părerea mea. Nu s-a procedat bine, dar nu putem să punem vina că Donald Trump este involvat și a dat putere ca și când organelor de polițmăn să uzeze brutalitatea. Nu este adevărat lucru de genul ăsta. El, din contră, acum vrea să rezolve problema asta cât mai rapid, ca să nu se întâmple mai rău și toate lucrurile astea pe care le fac acum acolo și au dat foc, am înțeles, la magazine și chestii de genul ăsta, îți dai seama că normal nici nu se procedează așa. Nu este ceva care ar fi trebuit procedat așa, dar Donald Trump a luat niște măsuri pe care cred că se va rezolva foarte în curând. Da. Tonel, ce crezi, apropo de imaginile pe care le vedem pe ecran și care sunt de astăzi și de ieri din Statele Unite, crezi că o să ne trezim într-o bună zi cu asemenea imagini și la noi, dacă se continuă cu stări din astea delicate? Cred că la noi nu o să continue pentru că urmează alegerile și... Bine, la noi urmează și o relaxare peste doar câteva zile. Conducătorii și politicienii noștri nu mai pot să existe dacă nu-i alege cineva și trebuie să ne dea voie, să ne dea drumul ca să putem să-i alegem. După ce alegem... Vine valul 2. Atunci să vezi. Valul 2, corona... Criza financiară, criza materială și chiar psihologică va fi după alegeri. După alegeri, nimeni nu va mai da nici bani, nici pomeni, intransigență totală, stăpânire, forță, putere și va fi dezastru. După alegeri. Bun. Până atunci suntem... Ia să vedem și părerea unui om care a fost plecat de printre noi ceva timp. Bună seara, Dorin Lazar-Maior. Ne auzi? Sonorul în platou, nu-l aud pe Dorin. Nu te auzim, Dorin. Ai un blocaj pe sonor acolo? Continuă monitorizarea ta sau ce să înțeleg? Hai că îmi dau eu o părere despre alegeri, că și la noi este cu alegerile acum noiembrie până revine domnul. Deci și la noi urmează alegerile pentru președinție. Mă auziți? Da, te auzim, Nic. Da, și ce vreau să zic este pentru că tot ce se întâmplă, eu așa cred că după ce va fi alegerile în noiembrie și sunt convins că președintele Trump va fi din nou încă 4 ani, cred că nu o să mai vorbească nimeni de nicio coronavirus. Eu cred că orice face să-l pună jos. Dacă stați și vă gândiți, ani în urmă, 40 de ani în urmă, apărea Donald Trump prin televiziuni, care au apărut și la Oprah, și le zicea la oameni că va fi și ce va trebui să facă la guvernamentul american, va trebui să facă asta și asta. Nimeni nu credea lucrurile astea, nici el nu credea că ajunge vreodată președinte, dar vreau să menționez că Obama, când a ajuns și a candidat pentru președinte, a zis, dar ce crede el? Că poate să facă ceva pentru America? Adică poate el să facă tot ce a zis? Nu există, nu se poate. Dar uite că a făcut. A fost omul care n-a fost dus de vânt, a fost omul care a stat puternic în orice decizie care a făcut-o, în tot ce a zis de 40 de ani că va face ce a zis să facă America, n-a făcut, a venit el și uite că a ridicat America într-o poziție care n-a fost nici 50 de ani, n-a fost unde este și uite, în 2 luni de zile am ajuns să avem vreo 30 de milioane de oameni unemployment, care nu mai erau decât 0,3 la 3 ani de conducere a Americii. Așa bine a
a fost un președinte pe care în istoria Americii va rămâne, cred că, un om care și-a îndeplinit fiecare cuvânt pe care l-a zis. Da. Și după ce va fi alegerile astea, nu o să mai fie atâtea probleme, pentru că părerea mea asta este în America. Vreau să-l pună jos și nimeni nu-l dorește, pentru că democrații și comuniștii nu-i place de Donald Trump. În mod clar că vom urmări cu mare atenție cu toții evoluția politică din Statele Unite. Urmăriți faxul, pentru că CNN-ul este un news fals. Un Da, news noi nu prea prindem faxul aici. Noi numai cu CNN-ul suntem, să știi, Nicu. Aveți posibilitate în YouTube. Eu înțeleg și știu că în Europa așa este. CNN-ul au contracte și cu televiziunile voastre din România. Da. Și trebuie să înțelegeți că CNN-ul este un news fals. Și de ce zic asta? E pentru că dacă vă uita la faxul niciodată dacă cineva face o greșeală sau Trump ar zice de un news pe care spune adevărul, un news pe care aduce și democrații și republicani împreună și au discuții și poți să-ți faci o analizare și altfel decât să asculți niște minciuni la CNN pe care să zic în fiecare zi și vreau ca să-l pună pe Trump jos. Au încercat în fel și chip, impeachment, toate au încercat să-l distrugă și tot la suprafață a rămas. Și sunt convins că într-o zi va ieși la realitate toate șmecheriile și corruption-ul, care n-aș fi crezut niciodată că în America există corruption. Uite că acum cred că democrații sunt atât de răi că există și corruption-ul ăsta pe care ei au încercat cu orice modalitate să distrugă un om pe care chiar a făcut ce n-a făcut nimeni. Da, mulțumim, Nic, pentru opiniile tale. Dorin Lazar Maior, ne auzi acum?